Glandele mamare sau mamele au evoluții ciclice legate de modificările lunare a echilibrului hormonal, din perioada de activitate sexuală, de stările de gestație, lactare, menopauză. Ca structură, știm că documentele acoperă glanda mamară sunt fine, netede, subțiri, deci au glandă sudoripar cu folicul piloși. Grăsimea care conține glanda mamară este capitonată anterior și posterior de câte un strat important de țesut conjunctiv adipos bine dezvoltat. Areola mamară și mamilonul se află în zona centrală a mamelei, unde pielea este modificată ca aspect și funcție. Glanda mamară propriu-zis este reprezentantă de parenchimul glandular. Acesta este formată din 15-25 de lobi separați între ei, septuri conjunctive dense, lobi, care la rândul lor sunt formați din lobuli delimitați de septuri conjunctive fine. Mai este format dintr-o glandă tubulacinoasă bogată, abruzeată, care gravitează în jurul unui canal lactifer, canalul galactofor. Ca să ne fie deci, un pic mai bine de examinat, deci avem mușchiul pectoral, da? Deci avem peretele toracal, deci avem coastele, deci pielea care este în jurul glandei, deci avem stratul adipos al glandei, areola, mamilonul și lobii și sinusurile galactofore. Deci, de ce menționez lobii? Că vom vedea pe parcurs care este funcția, cauza de ce am menționat-o. După cum știm, deci sânul, peptul, mamilonul este împărțit în cadrani. Deci 5 cadrani, deci a mamilonului. Și este foarte important pentru noi, pentru partea feminină, ca să cunoaștem aceste cadrane pentru a ne putea examina, a putea palpa și a putea decide în caz de. Deci, ceea ce ține de glanda mamară, deci voi discuta astăzi despre mastoza fibrochistică sau cum este cunoscută sub denumire de mastoză chistică sau mastită sau displazie fibrochistică mamară sau distrofie fibrochistică și tot așa, da? Deci boala fibrochistică. De fapt, este o afecțiune benignă a sânilor, care apare mai frecvent între perioada de 30-50 de ani, dar și la persoane mai tinere de 25 de ani, incidența fiind maximă în premenopauză. Aceste modificări sunt mai accentuate în momentul ovulației sau deci, perioada premenstruală. Mastoza fibrochistică nu se malignizează, dar poate coexista cu un cancer, făcând dificilă depistarea acestuia. Deci, mastoza fibrochistică se caracterizează prin prezența unor mici tumori fibroase și chisturi umplute cu lichid în masa mamelei. Sunt umplute și fără ca să fie interesate ganglionii, deci interesare ganglionară. Ca să ne fie așa mai descifrabil, deci am pus așa o poză cu anumite momente. Deci absces, cam cum ar putea fi fibroadenoma, chistul, da, fibroadenomatosis și tumoarea. Așa la noi prezintă un sân sănătos, deci asta este mastoza fibrochistică. Deci mastoza fibrochistică conține aici lichidul, poate fi de diferită cantitate, da, de diferită densitate. Deci mai avem sindromul hiperfoliculinic, da, sau hiperestrogenism ovarian. Deci asta este excesul de foliculină. Este normal, atunci să nu ne sperie. El este depistat, deci apare ca simptomatică înainte de ciclu menstrual, da? Din motiv că estrogenii sunt hormoni sintetici și care se produc în organism, dar cel mai activ dintre hormonii estrogenici este estradiolul. Și acțiunile acestui hormon se realizează în principal asupra proliferării celulelor endometriale, adică învelișul intern al uterului, dar și asupra glandelor colul uterin și metabolismul glucidic și lipidic. Deci, în cazul respectiv, noi
La palpare depistăm niște noduli mamari, da, cu dimensiuni diferite, niște noduli sunt dureroși la palpare și în paralel se acumulează apă în țesutul interstitial cutanat și cutomifierii localizată la față sau la membranele superioare. Deci asta este o normă, se numește sperie. În timpul pubertății, estrogenii sunt responsabili de apariția caracterelor sexuale secundare feminine. Deci, de punct de vedere biochimic, hormonii estrogeni sunt clasificați printre fenolsteroizi, da, din punct de vedere farmacologic, adică estrogeni de sinteză și sunt utilizați pentru a lupta împotriva osteoporozei în cazul femeilor care intră în menopauză sub formă injectabilă, deci se folosește, dar deci noi le putem folosi, că avem uleiușile noastre fermecate și nu ar fi de dorit să ajungem la injectare. Sunt contraceptivi care le folosesc iarăși, deci o cantitate mare de estrogeni care face o discrepanță între estrogeni și progesteron, la care și în urma acestora se formează de multe ori, cum am vorbit în precedentele, dificultăți ce țin de uter și nu numai de uter, dar și de ovar, ca fibrom de uter, ca ovarul ăsta polichistic, ovar polichistic. Foliculina sau estrogenul este cel mai vechi dintre grupele estrogenilor și acesta rezultă din oxidarea estradiolului. Deci un alt exemplu de estrogen este estriolul sau corpul marian, pe care îl găsim în urin în timpul primei părți a ciclului menstrual, care se folosește în asociere cu progesteron, un tratament substitutiv hormonal pentru menopauză. Deci, excesul de foliculină este sindrom hormonal ginecologic, caracterizat de exagerarea manifestărilor fiziologice induse de foliculină. Deci este fiziologic starea respectivă, la care nu este de dorit de a recurge la formă injectabilă, la contraceptivi estrogenice și altceva. Deci noi, în cazul respectiv, avem uleiușile noastre fermecate pe care putem să le folosim pentru a ameliora starea dată. Cauzele care duc la excesul de foliculină este anovulația, afecțiunile hepatice, cum am menționat și în precedentele, da? Tumori ovariene secretate de estrogeni, da? Și sindromul Stein-Leventhal. Ca simptome excesul de foliculină, cel mai frecvent simptom este prezența metrorogeilor, da? Deci anovulația și în cazul respectiv, că atunci când se administrează progesteronul, da, care să provoace menstruație. Deci în cazul respectiv, deci noi avem uleiușile noastre. Care este tratamentul în sindromul hiperfoliculinic? Deci este administrarea uleiului estroprogesteronic. În simptomi, în mastoză fibrochistică, durere, avem deci locală, da, la mamilon, disconfort, durerea poate fi la ambii sâni, deci durerea poate să persiste la un sân mai tare, la celălalt mai puțin. Durere discontinuă care se instalează în zilele înainte menstruației. Sau durerea continuă care permanent cu acutizări premenstruale și cu iradieri înspre spate, deci așa pe subțoară merge în spate. Crește în volum sânii. Avem o senzație de greutate, de gen la nivelul sânilor, deci nu putem să-i atingem, nu putem să punem mâna pe ei. Apar scurgeri mamilonare, care sunt prezente în boala fibrochistică mamară la ambii sâni sub formă de secreție, care va avea așa, o culoare seroasă, verzui sau brun. Deci când apar aceste eliminări, deci un pic așa ca un clopoțel, ne dă să fim foarte atenți și în cazul respectiv să întreprindem unele măsuri pentru a lua un protocol ce ține cu uleiurile și plantele naturale. Ca profilaxie în mastoză fibrochistică, deci regulat în primul rând să examinăm mamilonii, cum am zis, în cele 4 cadrane care sunt a mamilonului. Și totodată să vedem dacă nu apare vreun nodul, adică ceva suspect. Femeile cu mastoză fibrochistică vor purta permanent sutienul, da? Deci neapărat, că altfel o să aibă
un disconfort. Alimentele echilibrate. Se evită cofeina, deci dacă folosim cafea, atunci neapărat în cafea să punem un pic lapte ca să fie cât mai cu un procentaj mai mic de cofeină. Cofeina, deci, de fapt, se găsește și în cafea, în ceai, în ciocolată, Coca-Cola, și exclus. Un autotratament neapărat este ca să fie vitamina E. În protocol naturist, în mastoză fibrochistică, în boala fibrochistică, deci se administrează produsele naturale cu reglarea hormonală, da, raport estrogen-progesteron. Mă refer la uleiuri. Reglarea ciclului menstrual, atenuarea simptomelor în sindromul premenstrual și produs cu efect direct asupra tumorii benigne, ca chistului și prochistului. Deci noi avem uleieșile care fac minuni în situația dată. Deci, ca să putem să examinăm, deci neapărat examinăm în fața oglinzii, da? Deci aspectul pielei, mamilonului, ridicăm mâinile sus. Atunci când ridicăm mâinile sus, sigur că iarăși în fața oglinzii și atunci noi putem să vedem dacă nu avem ceva bombat, ceva deformație. Deci, după aia mergem neapărat stând în picioare, deci palpăm sânii, deci de la mijloc spre margine, da? Și vedem dacă nu avem ceva noduli. Și începem din cadranul exterior, proces preor, da, iată în forma dată să faci verificarea sânilor, deci în forma respectivă cu palpări încete, ușoare și lente. Verificăm dacă nu avem eliminarea, deci cum am zis, niște eliminări care sunt de diferite culori, poate fi sur, poate fi verde, da? Continuăm examinarea din poziție culcată, deci neapărat, și în forma circulară. Palpăm ganglionii limfatici sub axă și neapărat verificăm sânii în fiecare lună, la 6 și 12 zi a ciclului menstrual. Neapărat. Și de fiecare dată, deci în fiecare lună, examinăm sânii și dacă avem ceva dubii, sigur că ne adresăm specialiștilor. Menstruația. Deci, menstrua sau flux menstrual apare la femeie nesărcinată între pubertate și menopauză, da? Până la menopauză. Este o scurgere periodică, da? Deci ea apare între 9 și 17 ani, deci poate să apară dereglări, da? De regulă dintre 45 și 55 de ani, dar poate fi și mai curând, 35. Când ovarele încetează, de atunci gata, deci nu mai avem și menstrua. Menopauza nu se instalează brusc, ci poate exista o perioadă intermediară între 4-5 ani până când femeia nu mai are menstruație deloc. În această perioadă devin sângerările neregulate și pot fi mai rare sau pot fi mai dese sau pot fi cantitate mai mare sau cantitate mai mică, poate mai fi și cu alte simptome. Amenorreia e absența menstruației, poate să apară în timpul pubertății sau femeia adultă. Deci ea poate fi amenorreie secundară sau primară. Deci primară descrie lipsa ciclului până la înainte de 16 ani și cea secundară în cazul când în general se oprește. Dismenoreia sunt dureri în abdomenul inferior, care apar imediat înainte sau în timpul menstruației. La unele femei durerile menstruale sunt ușoare, la altele, deci sigur că sunt severe. Dismenoria poate fi primară și secundară. Primară nu este determinată de afecțiune și începe în general în termenul de 3 ani de la prima menstruație. Cea secundară are o afecțiune, deci cauza este o afecțiune, poate fi endometrioza sau fibromul uterin. Dismenorie, deci o menstruație dureroasă, deci este ca dificultate în cazul respectiv în timpul ciclului și mai ales la adolescenți și la femeile tinere, în special până la nașterea primului copil. De cele mai multe ori, deci poate să dureze până la 25 de ani sau cu naștere deja se reglează. Dacă ea continuă și după naștere, deja atunci deci este un clopoțel pentru care trebuie să ne adresăm specialiștilor
că este o disfuncție hormonală. De obicei, durerile încep înainte de ciclu cu 12 ore, poate fi ceva așa mai grav, mai sever, poate fi pur și simplu ceva așa care acceptabil. Durerea de fapt e ca o crampă așa în partea inferioară a abdomenului inferior și vine de fapt cu valuri. Sunt unele doamne care mai au grețuri și au dureri în șale, în spate. Deci asta este din cauza că contracțiile uterilor sunt asociate cu un nivel crescut de substanță similară de hormoni, care e prostaglandina. Poate apar atunci când sunt expuse extremitățile la frig. Deci foarte important pentru doamne, deci în special în perioada rece a anului se recomandă de extremitățile inferioare să fie încălzite, deci încălțată cu ceva ciorapei călduți. Deci somnul neregulat, oboseala, alimentația incorectă care duce la aceea că accentuează dismenoria. Deci, un medic, deci un specialist care a studiat dismenorie, spunea că femeile care au respirația diafragmatică abdominală nu au dureri menstruale. Este corect. Contracția mișcărilor de respirație prin îmbrăcăminte strântă, deci induce respirația costală, reducând folosirea mușchilor abdominale și a diafragmei și cauzând o congestie pelvică excesivă. Și el recomandă un exercițiu la așa doamne. Deci femeia să-și scoată toate hainele, să stea întinsă pe spate, pe suprafață plată, să fixeze genunchii și să pună brațele lateral pentru a ajuta la relaxarea mușchilor abdominali. O mână este pusă pe abdomen pentru a evalua măsura în care abdomenul efectuează mișcarea. Femeia încearcă să ridice mâna cât de sus posibil pe ridicarea peretelui abdominal și apoi să vadă cât de departe poate coborî peretele abdominal. Exercițiul trebuie repetat de 10 ori dimineața și seara, într-o cameră bine aerisită. Mișcările bruște trebuie evitate în cazul dat și să avem o respirație cât mai ușoară, din motiv că atunci când facem acest exercițiu, deci avem o ușoară amețeală. Dar și putem să avem așa și niște palpitații și chiar câteodată poți să-ți pierzi cunoștința. De asta se face mișcările foarte lente. Dacă suferă cineva de dismenorie primară, putem să luăm deci, unele momente pentru a calma durerea și a reduce disconfortul. Deci știm că durerile menstruale tind să scadă în intensitate pe măsura înaintării în vârstă și dispar uneori după prima sarcină, cum am menționat. În cazul dismenoriei secundare, deci un protocol, iată care îl descriu aici. Putem să folosim ilang, oregano, samaghiran, mentă, lavandă, rozeu, deci trandafirul și scorțișoara. Metrorargia, deci sângerările vaginale anormale, survenite în afara ciclului menstrual. Acestea pot să apară după un contact sexual sau în perioada de post-menopauză. Da? Metrorargia, de fapt, apare foarte des în contactul sexual, deci cu dureri. Poate să fie abundentă, dar poate să fie și lentă. Deci, ea apare atunci când noi, într-adevăr, avem niște tulburări menstruale, fluctuații în primul rând la nivelul hormonal, deci infecții vaginale, tumori, polipi, deci apare foarte des, niște fibroze la nivelul vaginului, colouterin, afecțiune colouterin, ectopic cervical, da? Unele boli transmisibile, dar cel mai des atunci când avem fluctuații la nivelul hormonal, avem afecțiune colouterin, deci avem polipi. Și deja celelalte așa un pic mai rar întâlnite. Ca protocol în metrorragie, deci ceai din semințe de coriandru și ulei, da? Un remediu cu lapte și semințe de muștar, ceai de armurariu, da?
Putem să facem un remediu cu aplicații cu oțet de mere și miere. Ceai de lemn dulce, este și uleiul dulce. Da, putem să folosim și lavanda, putem să folosim și tămâia, mela, dintre gama uleiurilor noastre. În sindromul premenstrual este dat niște schimbări bruște, da, care în primul rând avem balonări, dispoziții, apetit excesiv sau scăzut, avem oboseală, suntem foarte agitați, apare depresia. Prezența acestor simptome în zilele care posedă menstruație indică un sindrom premenstrual. Deci se întâlnesc între perioada 20-40, da? Simptome de ordin fizic, deci apare la sindromul premenstrual cu intensitate variabilă, adică la fiecare ciclu sau poate fi peste 2 sau poate fi odată la 3, da? Deci câteodată atunci când el este de fiecare dată, deci normal că sindromul premenstrual ne controlează viața și un pic așa suntem cam indispuși, irascibili, balonare, depresie, dar și acest sindrom poate fi redus cu protocoale ce este compus din uleiurile noastre, da, și care sigur că ne modifică și ne ajustează stilul de viață. În sindromul premenstrual, deci în a doua jumătate a ciclului menstrual, mulți femei suferă de schimbări fizico-emoționale, cum se numește sindromul premenstrual, SPM, da? El de fapt începe de obicei după ovulație, aproximativ 14 zile înainte de următorul ciclu, crește treptat, da, până începe menstruația. Acest sindrom premenstrual poate fi cauzat că scade drastic nivelul de progesteron, un hormon feminin, care am menționat în precedentele seminare. Deci, în cazul dat, scade progesteronul, în schimb crește estrogenul, da? Și el este foarte greu de neutralizat și poate duce la niște simptome a sindromului premenstrual. Poate fi cum ar fi hiperglicemie, retenție de apă, deci atunci când folosim sarea, da, deci în cantități avem când transpirăm, deci rămâne pe hăinuță așa un fon alb, deci asta e reținerea de apă, da. Creștem în substanțele grase a corpului, da, deci în special burtă, partea coapselor. Și asta, în primul rând, se manifestă din cauza că, în primul rând, avem foarte scăzut oxigenul în celule. Deci, în cazul respectiv, deci noi avem, iarăși, protocol cu uleieșe, ca care noi putem să reglăm și să ținem în normă progesteronul. Ca cauză a tulburărilor menstruale, deci, cum am zis, echilibru endocrin, da, deci diferite produse pe care le folosim noi euri, diferite parfumuri, cum le zic eu, chimicate, deci margarină, carnea care este crescută pe hormoni, ciocolată nenaturală și multe altele, da. Deci alcoolul, fumatul și tot acestea deci accelerează în primul rând și procesele de îmbătrânire. Dacă ca consum de grăsimi animale, deci carne, lapte, ouăle, da, untul, dacă îl folosim, atunci îl folosim crescut natural. Din grăsimi vegetale denaturate, deci margarina, uleiuri vegetale rafinate, margarina este exclusă. Ca fumat, deci fumatul inhibă formarea de hormoni feminini, da, și produce, deci în primul rând, hirsutism, da, ce nu se permite. Evităm anticoncepționalele, deci toate pastilele este chimice. Deci în locul lor folosim uleiurile și folosim ceaiurile. Totodată, deci să prind diferite experimente, deci analize, s-au demonstrat că totuși și stresul conduce la o cantitate foarte mare de probleme în aparatul genital. Pentru asta, care duce și la dereglarea testosteronului. Deci este foarte important ca emoțiile și stările noastre psihice, care sunt negative, manii, supărare, anxietate, deci nefericire, nemulțumire. Deci toate acestea distrug organismul nostru. În cazul respectiv, deci avem
o fortăreață întreagă de produse deci, care foarte bine pot să ne ajute naturale. Avem câteva declarații valoroase a lui Ellen White, care ne spune corelația dintre îmbrăcăminte și boli femeiești. Deci ea spune în felul următor că este imposibil pentru femei să aibă extremitățile înghețate tot timpul și cele reci fără ca unele organe interne să fie congestionate. Deci multe acoperitori, în plus peste piept și spate și partea de jos a corpului, forțează sângele în acele părți. Iar fierbinteala astfel reținută slăbește și debitalizează organele delicate. Iar rezultatul este congestia și inflamarea. Deci doar o femeie dintr-o 1000 își acoperă membrii așa cum ar trebui. Femeile ar trebui să se îmbrace la fel de gros ca și bărbații. Deci jumătate din bolile care afectează femeile sunt cauzate de îmbrăcăminte nesănătoase. Mai multe mor ca rezultat a urmării modei decât din alte cauze. Deci asta spunea Ellen White după ce a trecut și ea în viață anumite momente pe care și-a dat seama că nu le respectă și după a început să le respecte, chiar a devenit deci, un îndrumător ferm convins și un autoștuitor în cazul respectiv cu cei ce ține de îmbrăcămintea femeilor. Ca să nu avem sindromul premenstrual, deci, care ne induce și anxietate, tensiune, da? Deci este foarte important să avem o grijă cei ce noi folosim, alimentația, deci îmbrăcămintea. Exerciții fizice regulate este necesar de făcut, deci ei atenuează multe dintre simptomele care manifestă sindromul premenstrual. Deci o comunitate făcută în America, ei spuneau că, deci împreună cu un psihiatru, cu domnul Perry, spunea că simptomele dinaintea menstruului, cum ar fi astenie psihică și fizică, irascibilitate, depresia, sunt nule dacă ameliorate la femei care fac măcar de 2 ori pe săptămână băi solare, deci în fața soarelui stău. Atunci asigur că toate simptomatica respectivă, deci ea se diminuează semnificativ cu 35-45%. Totodată sedentarismul, da, și lipsa exercițiilor fizice pot înrăutăți crampele, da? Hipermenoragia, deci menstrui abundente. Deci menstruile abundente, de fapt, sunt frecvente în 30-40 de ani, ca cauză, deci sigur că este dezechilibru hormonal. Deci în cazul respectiv, în afară de dezechilibru hormonal, este și un regim alimentar nesănătos, plus stresul și unele patologii inflamatoare pelviene, ca fibromele și endometrioza. Oligomenoree sau cicluri neregulate, ele de fapt sunt ceva obișnuit în primii ani după începutul menstruației, adolescența, după care ar trebui să se reguleze, deci să fie regulat. Dacă sunt întrerupte și cu sângerări, atunci sigur că este o disfuncție hormonală la care poate să ducă și la infertilitate. Da? Este necesar de a folosi iarăși să avem protocoale cu uleieșurile noastre. Amenorea, deci absența fluxului menstrual. Iar, deci, amenorea primară, deci înseamnă că apa fluxului menstrual la vârsta obișnuită a pubertății. Deci ea întârzie, da? Sau mai rar poate fi cauzată de insuficiență ovariană sau dereglare, deci o patologie a hipofizei. Primar. Deci secundar înseamnă că dispariția fluxului menstrual timp de 3 luni la femeie care anterior a avut ciclu. Și totuși este legat cu disfuncție endocrină și cu disfuncțiile hipofizare, deci care duc la rândul lor la insuficiență ovariană, sindromul metabolic, obezitate și absența ovulației. Ca recomandări generale tratamentul tulburările menstruale, deci în primul rând ar fi foarte bine să trecem o perioadă la dietă vegetariană, da? Ca să fie o dietă regulată, deci
în primul rând, să avem și un program bine stabilit de trezire dimineața, culcarea, după aia masa, exerciții fizice care sunt făcute la aer liber, dispoziție veselă, mai multe fructe, legume crude, dovleci, cam protocol, deci vitamina B, zinc, uleiuri, vârfurile fragile de lucernă, țelină, ceapa, strugurii, deci poama, da? Neapărat este important să consumăm din belșug alimente care au deci efect asupra sistemului genital feminin, țelină, mărarul, spanacul, soia sub formă de lapte sau de alte preparate, nu, dar soia naturală. Ulei virgin de măsline, floarea soarelui, chiar măslinile, deci condiment de fenicul, ulei de fenicul, anason, fructul, deci avem și ulei de anason, chimenul, ulei, pulbere de chimen putem folosi, deci consumăm alimentele care sunt bogate în vitamina E, deci asta este ulei de cătină, nucile, migdalele, avocado, brocoli. De fapt, tulburările hormonale la femei sunt mult atenuate și chiar sunt eliminate dacă noi consumăm sistematic porumbul, da? Măliguța. Deci foarte bine favorizează la oprirea hemorragiei și are chiar niște efecte calmante, da? Și chiar calmante psihice, psihologice. Consumăm rădăcina de pasternac, țelină, pătrunjel, deci avem pătrunjel și ulei, sămânță de yin, sămânța de șii sau sămânță și tot așa. Deci lăptișorul de matcă este foarte bogat în hormoni naturali, da? Ulei de cătină foarte bine merge. Pulbere de plante, care nu putem să o luăm planta uscată prin râșniță de cafea și facem pulbere și folosim câte o linguriță de 4 ori pe zi, 5 ori pe zi, în dependență de, deci se face cura nu mai puțin de 30 de zile, da? După 14 zile să o reluăm. Avem lădița de zmeur, da, care putem să folosim. Deci toate aceste preparate își face un ciclu foarte benefic asupra ciclului nostru, deci asupra organismul nostru feminin, care în primul rând preîntâmpină hemorragiile, preîntâmpină formarea altor aderențe la organismul, la gonoade, preîntâmpină premenopauza, menopauza precoce. Ca recomandări în protocol în cazul sindromului premenstrual, deci neapărat beta-carotenă, adică ulei de morcov, suc de morcov, seclă roșie, cătină, ardei, dovleci, pepene galben, zmeură. Deci putem să facem decoct din rădăcini de păpădii, da, cormurariu, ulei de luminiță, ulei de ciubățica cucului, chiar și planta, decoctul, planta uscată, de făcut pulbere. În dezmenorie, adică în dureri menstruale, da? Deci, în primul rând, prevenim constipația, cât mai multe lichide, mâncăm zilnic fructe, legume, da? Cereale integrale. Mai ales înainte de perioada menstruației, deci folosim fructele, legumele, deci cruditățile, da? Fibrele. Masaj abdominal, deci se pune o termofor cu apă călduță, masaj reflexogen la talba piciorului, presopunctură. Uleiul de levantică folosim pe talpă. Baie fierbinte la picioare, deci baie fierbinte, deci nu fierbinte 70 de grade, dar 35, 45, nu mai mult, 10-15 minute, da? Compresiile cu ulei de ricin, deci este foarte fenomenal în cazul dat. Ca recomandări în protocol în caz de aminorie, deci noi am studiat în protocoale precedente, deci insuficiența ovariană, deci putem să le folosim. În hemoragii, deci folosim în hipermenoragie, da, și metroragie, folosim tinctura de traista ciobanului, deci de 15 minute. Chiar și planta uscată o facem pulbere și o folosim.
Putem să facem din decoct o aplicație compresă așa rece, deci rece mă refer ca temperatura corpului nostru și aplicată jos în partea inghinală. Cataplasmă de argilă, da, se pune pe partea inghinală. Menopauza poate fi întârziată prin consumul de legume, deci, cum am zis, cât mai multe produse de culoare verde, da? Deci fibre, cei care fac hrum-hrum, aportul de vitamina B6, vitamina C, zinc, omega, A, E. Deci, ca să întârzim menopauza, în primul rând, legumele proaspete, peștele gras, da? Zincul și vitamina B6, e cele mai primordiale. Ca parte componentă în sistemul hormonal, noi avem paraganglionii sau paraganglia, da? Deci, el de fapt e o naștere din primordialul sistemul nervos. Ca proveniență și dezvoltare paraganglionii au similitudini cu substanța medulară a suprarenalelor, da? Deci corpii cromafini și organe cromafini. De multe ori, deci noi cu suprarenale în prezent primul seminar am vorbit, dar totodată la suprarenale deci foarte mult afectează și paraganglionii, care specialiștii nu prea le dau mare atenție. Deci că în lipsa energiei noastre un rol primordial îl joacă și paraganglionii. De fapt, ele sunt niște celule neuroendocrine, da? Deci primul corpii cromofili și organe cromofini, deci primară endocrină, au funcții chematoreceptori, da? Și sunt numite așa că sunt apropiate de ganglionii simpatici, deci ei se numesc paraganglionii. Ca funcție, paraganglionii conțin celule cromafini care produc catelohamina, deci precum adrenalină, care menține tonul simpatic și are proprietăți vasoconstrictoare. În hipersecreție în cateholamine, deci poate fi cauzată de dezvoltarea unei tumori hormonale active în țesutul cromafin. Cel mai frecvent simptom este hipertensiunea arterială. Deci atunci când noi avem hipertensiune arterială, pacientul este agitat, palid, durere în regiunea inimii, apoi apar grețuri, văsături, cefalee, frisoane. Deci, foarte multe ori specialiștii noștri nu prea dau atenție că nu legată numai de disfuncții legate de cardiovascular, dar aici este o primordială, deci o mare atenție ar fi de atras și la paraganglionii care sunt în regiunea suprarenalilor. Deci în paraganglia, deci paraganglionii, numeroase vizicule mici are care sunt împrăștiate în elementele sistemului nervos autonom, da? Și nodul simpatic, atrochiul simpatic, la rădăcina mezenterului, subarcul aortic, pe arta subclaviculară și renală. Deci multe dintre ele sunt nestatornice. Ele totodată scad cu vârsta, da? Deci dispar. Deci, ca un fel de așa rezumat, deci paraganglionii sunt niște formațiuni ganglionare al sistemului adrenal, renichii suprarenalele, da? Ca organe simpatice accesorii se află raporturile intime cu sistemul nervos simpatic, conțin celule cromofine, da? Ei sunt dispersați în diferite regiuni a corpului, sunt legate între sistemul nervos vegetativ, se cunosc ganglioni paraortici, glomusul glandalus, ca și glomus carotidean. Da? Deci, ca rădăcină se începe în mezenterul și în alte părți a structurului corpului nostru. O altă componentă care face parte din sistemul hormonal este glomusul carotidean. Da? Deci e o mică masă de țesut sinusal carotidean. Deci iată regiunea respectivă care conține chemoreceptori ce monitorizează nivelurile de oxigen și de oxid de carbon și de ioni de hidrogen în sânge. Dacă nivelul oxigenului scade, chemoreceptorii trimit impulsuri către centrul cardiac, da? Și către centrul respirator, care crește rata respiratorie și cardiacă.
Deci, joacă un rol important în reglarea saturării în oxigen a sângelui și în funcționarea respirației. Deci, iată, el se află aici. Ca un alt component care face parte din sistemul hormonal, dar pentru specialiști este nesemnificativ, glandele endocrine izolate. Da? Deci avem așa un sistem difuz foarte important, da? Deci celule endocrine, care sunt nu de proveniență nervoasă, care sunt și de proveniență nervoasă, sunt și un sistem diseminat difuz. Da? Glomusul somnoros sau glomusul caroticum, deci sunt niște ganglioni mici, cromofină, da? Deci care o boabă de orez, da? Așa micuți. Deci el, în primul rând, sunt sensibili la modificările fizico-chimice, cum am zis, ale sângelui, atunci când, într-adevăr, este o homeostază în sânge. Deci mai avem ultimul din sistemul hormonal, este sistemul APUD. Da? Sunt niște celule endocrine solitare, sunt răspândite în țesuturile epiteliale ale unor organe, da? Ansamblul acestor celule e determinat de sistemul diseminat difuz, de celule endocrine. Sunt două grupuri de celule izolate, deci proveniență nervoasă și de altă proveniență. Ca nervoasă, deci sistemul APUD, produc peptide cu proprietăți hormonale și au acțiune locală asupra acelor organe în care ele se localizează. De altă proveniență sunt glandulocitele testiculului, foliculii ovarului, care produc hormoni steroizi. Deci face parte din sistemul neuroendocrin. Deci sistemul hormonal, hormonii, dar aici este sistemul neuroendocrin, tot din sistemul hormonal. Sistemul APUD, deci cum am zis, e un grup de celule secretoare independente de glandele specializate în sistemul endocrin. Deci numele său derivat devine din limba engleză la al meu, P recursor și sau ptache, adică de ecocarboxilare. Deci acest sistem este de asemenea cunoscut sub numele de sistem endocrin difuz. A fost definit tocmai în 1916 de un specialist pers, care el a observat că acele celule aparțin acestui sistem și aveau capacitatea de a absorbi și decarboxila presectorii compușilor aminici. Deci el are un rol în compușii aminici. Da? Deci APUD aparținea unui grup de celule secretoare primitive și predecesorii celulelor care structurează glanda endocrină. Ca reprezentanți celulare a acestui sistem, deci ei împărtășesc multe caracteristici, structură tipică a celulelor secretorii, conțin un număr mare de poliribozomi și ribozomi liberi, deci mitocondrii mari și activitate ridicată a granulelor secretoare aproape pe membrana celulară. Deci are o semnificație foarte importantă în sistemul nostru hormonal. Deci ca să ne fie un pic așa mai clar, cred că ați auzit de denumirea compușilor hidroxitripina, da, sau dopa, deci face parte din neuroendocrini, deci neurotransmițători, deci au funcție de neurotransmite, deci un sistem nervos autoimun și țesuturile sensibile acestora. Deci ca un fel de precursor, da, pentru sinteza hormonală. Toate aceste celule conțin enzima DOPA, decarboxilaza, deci este responsabilă pentru decarboxilarea compușilor sau aminocizelor care celulele utilizează ca substraturi pentru a produce aminile sau peptidele pe care le excretă. Da? Deci sistemul APUD se caracterizează prin capacitatea de a captura și a decarboxila precursori hormonali, de exemplu, ai aminii, da? Ca un rezultat se sintetizeze enzima DOPA. Da?
Deci sistemul apud este prezent în toate țesuturile animale și mamifere. Cu toate acestea este predominat în pancreas și în țesuturi unde se găsesc receptori hormonali. Ca funcția principală a acestui sistem, deci specialiștii spun endocrinologii că este secreția peptidelor, deci în funcții hormonale sau peptide în funcții neurotransmise. Deci asta are funcția lor. Secreția peptidelor hormonală și neurotransmisie, care într-adevăr organismul nostru ar întâmpina mari dificultăți. Deci, sistemul APUD se clasifică în sistem neuroendocrin difuz, cum am menționat, dar el interacționează în special cu celulele de hipotalamus, cu nervii autoimuni periferici, cu hipofiza, epifiza, da? Și chiar anumiți cu chemoreceptorii placentei. Sunt multe celule producătoare, dar cel mai important, deci am zis că deoxycarboxilarea, adică absorpția aminul prescutoare, da, pentru organismul nostru. Deci ele se mai întâlnesc și în tractul gastrointestinal, respirator, am zis că parotide, am menționat la pancreas. Deci atunci când avem toate simptomatica, nu element, dar simptomatica sus menționată astăzi și la celelalte seminare. Deci noi știm că avem regiunea deci, de jos a piciorului, laba piciorului și atunci avem sânul, glanda mamară, deci zona sexuală, da, durerile menstruale. Deci cu masaj ușor, cu uleieșile noastre le facem zilnic, dimineață, la amiază și seara, după care încălțăm un ciorapel călduț, de lăniță. Dacă seara și ne culcăm ziua, sigur că ne străduim să fie absorbite, după aia plecăm unde avem necesitatea. Și atunci toată simptomatica respectivă, deci ea se ameliorează și chiar dispare. Deci ne facem sănătoși. Vindecarea emoțiilor, deci care le avem noi, sigur le facem prin aromaterapie. Toate dificultățile care apar în organism, sigur le facem prin aplicarea și folosirea cu ajutorul uleiurilor esențiale. Deci asta am avut de spus în seminarul ce ținea de hormoni și sistemul hormonal.